Hai, facem, Milena, facem. Nu, hai, Mișa vine, vede cum Milena face tu, hai. Unde-i că-ți-o scot? Hai, Milena, când, hai, Facem când. multe, Milena, hai. Serghei. Oi, duiet, uite, uite. Hai încă. Ce muzicație familia asta, a? Hai. Cum-i pauză muzicală. Da, muzicală pauză. Hai, Milena. Hai. Hai. Hai.